nu știu, na, E ceva dur. da, sigur, să vă zic, ca ei la noi au venit din Cehia. În Cehia au ridicat acolo o biserică, au finalizat-o. Iată, uitați, unde colțurile este închegat, tot e făcut în stil maramureșan, fiindcă eu vorbeam cu Nene Ion, era un bătrân care, cum spune, era cel mai în vârstă din toți, are foarte multe biserici construite, e specific cu Maramureșului, să se cheamă închegare lemnului sub formă de coadă rândunicii. Parc de acei de piatră se mai construiește o biserică în Mitropolia Basarabiei. Avem două biserici în oraș, de la Mitropolia Basarabiei. Și toți cei patru fii ai săi, plus sfetnicul Ienache de către turci, fiindcă nu s-o dezis de credința creștină ortodoxă.